deja. Fetnodens, minunat, a fost. Am încercat și eu dansul ăsta. Care-i șefa, vreau să știu? Trăiască șefa Neața. Să rămână șefa, luați microfonul. Bună dimineața! Foarte tare. Aerobic și călușac. Aerombic. Aerombic. Uite și eu zic la fel. Aerombic. Aerombic. Slăbim, ne tonifiem, ne Fetnodens a mai fost de multe ori în Asta noastră cu slăbitul matinală m-a de durut. weekend. Să știi că și la piscină am făcut pe La acolo la piscină, Stai să ne-am vezi la aruncat vară. în Stai să vezi la vară. Așa, Ce să cu dansul facem? ăsta în piscină? Ne-am aruncat așa. Sunt foarte curios cu ăsta. Dar acum, uite, îți facem cunoștință cu sucitorile, al doilea Bine ai zis, accesorii. bine ai zis. Păi stai Avem cu aici sucitorile, asta nu sucitori. mi-a plăcut cu sucitorii niciodată. Mie nu-mi place așa care te sucesc. Trebuie să iau place câte suceala? două, nu? Nu-mi place suceala deloc. Dar ce facem? Jucăm? O să-ți placă sigur. Păi Eu hai sunt- să încercăm și noi. Carina pregătește piesa lor pe care Eu a asta dansat. spuiere, Să pe vedeți și cuvânt. atmosfera, luați și voi. Haideți cu Așa. toții. Eu iau Eu și eu? două. Sigur că Două? roșii sau albastre? Nu Păi două dar stai că voi trebuie? aveți un Așa, singur. două, o pereche. Am la bine, da? Lăsați-i bețe. Auzi, vreau să-i dai lui Andrei părticica aia acolo unde ați făcut voi Da, mișcarea da, asta. Înțelegi tu, da? Gata? Hai, Sunteți muzica sus! pregătiți? Da, haideți, Las toată microfonul. lumea. Hai, puturoșilor! Și-ai de una, și-ai de două, și-ai de trei să-i dăm bătăi. Și-ai de una, hei, hei, și-ai de două, tot așa, și-ai de trei să-i dăm bătăi. Haide, taică, să-ți cu ea. Ia uzi eu! Mulți, gata! Avem și cu flotă. Deci Oxigen foarte tare. n-aveți? Unde vă găsesc cei de acasă? Deschidem acum o sală Pe jos. pentru că vor și copiii și părinții și toată lumea Așa. să facă fermă mai nou. Dă la microfon să ne... Dă la microfon să ne auzim și noi. Ia zi. Auzi? Ce vreau să zic? Vreți să spune unde ne găsesc de acasă, cei de acasă? Pe jos. Pe jos. Ne găsiți pilaf. De ce nu mai pot? Cardio, tonifiere, 45 de minute, high 50, care Auzi? sunt foarte Cât? buni. 45-50 de minute. Dar voi pentru ce vă tonifiați? Pe cuvântul? Vă bateți cu cineva? Ce vă mai tonifiați, Ne că batem sunteți între noi. tonifiate? Auzi, eu am zis că-s fluiere asta. Vreau să cânt la ele, dar astea sunt mai rău stichinul. O să cânt la fluierul piciorului. Da, mergeți la Fetnodens pentru că învățați să și dansați și Se să va viți, numi, voi și sala se va tonifiați. numi Next Element. Cum? Next Element. Next Element. Oh, următorul Next element. Elements pentru copii și adulți. Și pentru copii? Și pentru copii și o să facem o trupă și cu ei pentru că sunt foarte încântați. Octombra, aveți Foarte să-i cântăm tare. și noi? Foarte tare, bravo, felicitări. Mamă, ce tare, Deci eu am nevoie neapărat de o pauză și să știți Duceți-vă că copiii la dans. duceți-vă copiii la dans, duceți-vă copiii la La Next mișcare, Element. la Next Next Element. Element. Da. Luăm o scurtă pauză de publicitate, ne întoarcem Mulțumim! însă cu alte știri.